Și acum vi-l arăt pe colegul meu Ionuț cu mare. Dar dacă ați mai văzut așa ceva vreodată, să ar cu două tractoare și un singur plug, deci eu îl trag pe el și el trage plugul. Dar asta nu e tot. În față avem un lac și va trebui să trecem pur și simplu prin el. Observați câtă apă este și să vedeți cum ieșim noi din acest lac.